Scumpii mei și dragii noștri prieteni Aquarel, bună ziua! Nu ne-am văzut de foarte mult timp, de atunci de când făceam în pandemie videouri, interviuri cu medicii noștri. A trecut foarte mult timp de atunci, aproape un an de zile. Pentru cei care nu mă cunosc, dați-mi voie să mă prezint. Eu sunt Angela Sârbu, fondatoarea revistelor Aquarel și Business Class, directorul agenției de publicitate Independent Media, fondatoarea holdingului Aquarel Group, radioului Aquarel FM și mai avem proiecte de care foarte, foarte mult mă mândresc. Dar despre mine și despre calea mea de 30 de ani în business-ul din Republica Moldova, cred că am să fac un video aparte. Cum ne-a venit ideea să facem aceste videouri motivaționale? Am să vă povestesc. Venim noi din concediu acum în luna august și la prima ședință a holdingului nostru, atunci când discutam ce o să facem, care sunt planurile pentru a doua jumătate a anului, ce o să facem noi în revista Aquarel, în revista Business Class, care sunt proiectele speciale, dacă o să facem evenimente sau nu, Mihaela Sârbu vine cu o idee și mi se pare că o idee foarte bună. Zice că noi avem peste 200.000 de prieteni, un auditoriu foarte mare pe Facebook, pe Instagram, pe online și ar fi bine ca să facem ceva interesant pentru acești prieteni ai noștri, pentru prietenii noștri de pe online, să inspirăm, să motivăm și de ce nu să facem niște videouri motivaționale pentru voi, dragii noștri prieteni. Și eu îmi pun întrebarea, dar cine o să le facă, Mihaela? Și ea zice, păi, tu o să le faci, mamă. Zic, foarte bine, foarte bine. Ți-ți place, spune ea, să comunici cu oamenii, ți-ți place să discuți, să intrigi, să motivezi. Și mai ales că ai fost profesoară, ca fostă profesoară, cred că o să-ți fie interesant. Zic, păi da, de ce nu? Da, bine. Eu cu plăcere fac, dragii mei, lucrul ăsta și cu plăcere am să vin de fiecare dată să încerc să mă împărtășesc cu voi cu experiența mea de viață, să ne încurajăm poate unii pe alții și să învățăm unii de la alții lucruri pe care le întâlnim în viața de zi cu zi. Și am să vă fac cunoștință și cu oamenii care mă inspiră pe mine și mă fac pe mine mai bună în fiecare zi, fiindcă noi în fiecare zi învățăm ceva unul de la altul. Astăzi o să vorbim despre rețeta succesului și tot această idee mi-a dat-o, este din viață, fiindcă jurnalista noastră Nicoleta la un pahar de șampanie la ziua ei zice, doamna Angela, dar care este rețeta succesului? Și eu chiar am stat să mă zic, grea întrebare când te uitau că parcă îți pare că e foarte simplu, dar e destul de complicat să înțelegi care sunt ingredientele astea succesului. Și gândindu-mă așa, am înțeles că avem mai multe ingrediente a succesului și despre asta am să încerc să vă povestesc eu astăzi ce înțeleg eu, cum înțeleg eu rețeta succesului și să mă împărtășesc cu voi. Eu cred că în primul rând este atunci când facem meseria noastră cel mai bine. Uite, dacă noi ne gândim la stiliști, de exemplu, la o meserie, stilist, frezer, atunci la cine ne aducem noi? Cine ne vine primul rând în gând? Eu, de exemplu, îmi vine mie în primul rând Eduard Galamaga, de exemplu, sau cei de la salonul Afrodita, meșterii de la salonul Afrodita. Ei au reușit și au dovedit în timp că sunt cei mai buni. Sau dacă ne gândim la un jurnalist,
da? Profesia de jurnalism. Atunci, la această categorie, nouă ne vine în cap imediat topul jurnaliștilor din Republica Moldova și, în primul rând, evident că Vasile Butnaru. Pentru mine, el este un mentor, este cel mai bun. Da? Și mai sunt și alți jurnaliști. Dacă ne gândim la producătorii de vinuri, atunci cine ne vine nouă în gând, în primul rând? Deci topul producătorilor de vinuri în Republica Moldova, la nivelul nostru național. Bine că în raionul Nisporeni ei știu de alte vinuri, de exemplu, nu știu, sau în Ucraina au alt top. În Republica Moldova noi avem un top al nostru, a producătorilor de vinuri. Și printre ei sunt evident compania Rădăcini, Mimi și ceilalți. Deci cred că după meseria și după lucru care îl facem noi zi de zi, evident că aici putem să adăugăm și faptul că unii se limitează la nivel național, sunt în top și sunt cei mai vestiți și faimoși în Republica Moldova, alții merg peste hotare. De exemplu, din artiștii noștri mă gândesc la Dan Balan, care este recunoscut și peste hotare, mă gândesc la Zdubi, care sunt recunoscuți și în Moscova și în București, mă gândesc la, de ce nu, Natalia Gordeienco, care este chiar foarte bravă, îmi place foarte mult de ea, este foarte muncitoare și ea încearcă acum să spargă tiparele, să meargă în Rusia, să meargă mai departe, să aibă o carieră internațională. Permanent face piese noi, clipuri noi. Deci pentru un artist un criteriu a succesului este în primul rând creația sa. Asta este pe primul plan. Pentru un medic, criteriul succesului este altul. Este în primul rând lucrările care le face zi de zi pacienții și dacă este doctor în medicină, dacă este profesor, atunci deja este statutul medicului tot crește și crește. Deci criteriul succesului sunt anumite la fiecare profesie, pe fiecare dimensiune diferită. Dacă tu ești ofițer în armată, evident că tu trebuie să fii general, da? Sau colonel, atunci tu ai succes. Deci și ar fi foarte bine ca această carieră a ta să poată fi monetizată, deci să-ți aducă beneficiu. E foarte bine atunci când un medic, în afară de faptul că este profesor sau doctor în medicină, să poată și să-și permită o mașină mai bună, un apartament, să poată să meargă în concediu, nu doar în Turcia, dar și în Europa, fix așa pentru un artist. Dacă nu, un artist nu arată bine, nu are acest stil și îmbrăcăminte și așa apariție pe scenă frumoasă și nu are o mașină și nu poate să-și permită să se odihnească frumos, atunci nu putem spune că are o carieră de succes. Deci monetizarea a carierii tale, a lucrului care îl faci tu zi de zi și evident că dacă tu ai mai mulți pacienți, ai și mai mulți bani, nu-i așa? Și asta tot este un criteriu a succesului. Deci, al doilea criteriu a succesului și ingredient de care poți să zici că importă în viața noastră sunt banii. Deci, cariera și banii. Dacă e să analizăm mai departe toate aspectele și toate ingredientele succesului, atunci este unul care nu este deloc de ignorat. Stăteam de una cu soțul la o nuntă și intră pe ușă un bărbat frumos, businessman, cu toate ingredientele succesului așa, dar nu este însurat. Și lumea, normal, frumos, nu i-a dat, nu mai dă întrebări, tot e bine. Și intră o femeie cu o carieră de succes,
cu toate ingredientele unei femei de succes, conturi în bancă, mașină luxoasă, frumos, casă și totul la ea este foarte bine. Dar nu este maritat. Nu are familie. Chiar dacă are copii. Păi, deja societatea, uite, o scanează și zice, ceva nu e în regulă. Gura lumii vorbește. Da? Deci, uitați-vă, aceste duble standarde atunci când pentru un femeie și pentru un bărbat. Atunci când femeia nu este căsătorită, atunci ceva parcă nu este în regulă, parcă ea nu prea are succes. Deci, vedeți, uite, chiar și dacă ne uităm la fetele noastre, vedetele noastre, ne mai vorbind acum despre acest mare scandal care ne-a șocat pe toți noi cu Natalia Morar, dar despre asta nu o să vorbim. Eu cred că o să trecem așa cu vederea, dar vorbim despre alte fete ale noastre. Uite, chiar Lorena Bogza, bravo! Uite, când nu era măritată, noi ne uitam la ea într-un fel. Când este măritată și are copil, deja noi ne uităm, societatea se uită la ea altfel. Aceste duble standarde și mai ales chiar pe mine, toți prietenii, când Mihaela, fiica mea, nu era căsătorită, toți mă întrebau, dar când o să mărite Mihaela ta? Dar când o să mărite Mihaela ta? Ia ca fetelor s-a măritat Mihaela mea. Sau când o să aibă eu un copil? Când o să aibă eu un copil? Ia ca fetelor o să fac atunci când trebuie, la timpul potrivit, la locul potrivit. Cum Lili Lozan scria pe Facebook atunci când toți cu întrebările este deja doboară. Scris, lăsați-mă în pace. Ia că au făcut Lili Lozan copil, slava Domnului s-o liniștit toți. Deci, dar pe băieții noștri, de exemplu, e că chiar cine din băieți, uite, iacă, Emilian Crețu. Nu țin minte pe Emilian când era aici la Genta Latină, dar Eugen Ionescu la Butcareu. Militil, așa, actor, așa. Și foarte bine că a plecat de la Eugen Ionescu, s-a focusat în televiziune, frumos, talentat, foarte muncitor, își face treaba și arată toate ingredientele succesului. Nu se închisește să le arate și mașină de lux, și casă, și tot. El le-a muncit, da. Și frumos, acum așa s-a făcut așa frumușel, mai pus câteva kilograme, bronzășel, așa. Frumos, frumos, chiar m-am uitat în una la el. Și așa cu ăstea, crălionții ăștia așa frumoși. Destul de frumușel. Foarte bine, bravo. Dar e ca lui întrebări nu îi spun. Nu îi spate că el e bărbat. Dar e ca la altele nu le spate că nu e așa. Deci duble standarde pentru femei este una și pentru bărbați e alta. Chiar mă uit la businessmenii noștri. Deci aspectul lor exterior. Pentru bărbați, chiar cei care sunt în business, pot să meargă așa, într-un maio, într-un disculț, cu pantaloni rupți. Nu importă pentru bărbați, așa chiar sunt dacă sunt directori de întreprindere. Mă uitam de unul chiar. Dar Doamne ferește ca să mă vede pe mine cu maiou și cu pantaloni rupți că mă duc la bancă, cum l-am văzut eu pe un director de întreprindere. Ia câte o venit așa, uite, nespălată, necheptănată, așa a venit la bancă. Deja altfel și cei cu care eu mă întâlnesc și partenerii mei de afaceri se uită altfel la mine, cu alți ochi. Deci duble standarde, dragii mei, asta este. Și chiar cu scandalul ăsta cu Natalia Morar. Eu cred că dacă Natalia nu era femeie, dar era bărbat, și altă atitudine avea societatea față de acest scandal cu tot. Ne gândiți-vă la asta și scrieți acolo. E adevărat? Ce credeți vă la capitolul ăsta? Încă care sunt aspectele care nu trebuie ignorate ale succesului? Mai avem un lucru foarte important, dragii mei, despre care trebuie să vorbim astăzi. Asta este, uite, oamenii care ne înconjoară și prietenii care ne înconjoară.
Eu citisem undeva că pe Yeltsin în anii 90 îl întrebau, zicea, кто этот такой хиленький, кто этот мальчик, который сидит тут? Și el zice, păi, это Ромчик Абрамович. А что Ромчик Абрамович может, кто он такой? Zice că он умеет дружить. Deci acest умеет дружить contează foarte mult. Să ne facem prieteni care ne încurajează, să ne facem prieteni de la care avem ce învăța. Și nu numai cu mătri și nănași de ăștia care cu treabă noi îi facem, știm noi de ce. Dar și oameni, într-adevăr, care nu să te critice, care nu să-ți spună ție, las că nu-ți trebuie asta, las că nu-ți trebuie, dar să te încurajeze să mergi înainte spre succes. Atunci, asta foarte mult importă în viață. Și mai ales atunci să ai un om lângă tine, mai ales asta pentru soți, soții, care în fiecare zi îți spun că tu ești bun, tu ai să reușești, tu ai să faci bine, la tine totul o să reușească. Uite, asta foarte mult importă în calea ta spre o reușită în viață. Deci, trebuie să avem timp și pentru prieteni, și să ne facem relații frumoase și să ne înconjurăm de oameni care o să ne ajute și o să ne încurajeze și nu o să ne critique. Chiar dacă ne critică, atunci foarte, foarte constructiv și foarte, foarte delicat și frumos. Asta este. Mergem mai departe. Și dacă să ne uităm, da, să ne generalizăm. Deci am vorbit despre carieră, am vorbit despre bani, da, că trebuie cariera noastră să o știm și să o monetizăm. Am vorbit despre prieteni și relații, am vorbit despre o familie frumoasă care contează, familie trebuie să avem în spate o familie care să ne încurajeze. Fiindcă de atunci, de ce? Pentru ce muncim? Pentru ce facem carieră dacă noi nu avem copii și familie? Da? Prieteni și încă un lucru foarte important de care trebuie să vorbim. Ai tu carieră, ai tu bani, ai tu familie, ai tu copii, ai prieteni, dar nu ai ce? Nu ai sănătate, atunci nimic nu mai importă. Nimic nu mai contează atunci. Mai ales acum în pandemie noi am văzut foarte multe exemple și foarte mulți oameni care au plecat fiindcă nu au fost atenți și nu s-au ascultat pe sine și nu au avut grijă de sănătatea sa. Deci, să ne trezim dimineața, să facem gimnastică sau să mergem la sport, să bem apă, 2 litri de apă pe zi, de 2 ori pe an să dăm analize, mai ales după 40 de ani, mergeți la medic. Chiar dacă nu ai simptome, nu te doare nimic, mergi la medic. Fiindcă atunci când tu te trezești dimineața și vezi că te doare încolo, te doare încoace, că deja nu ai putere și nu ai energie, atunci e foarte greu să realizezi ceva în viață. Și atunci banii cei care îi faci tu nu mai contează. Ați înțeles, da? Deci, dacă noi, încă o dată, recapitulăm, cum se zice la școală, da? Deci dacă asta este succesul, atunci este vorba de carieră, aici este cariera ta, aici sunt banii, care este un ingredient, acestea sunt ingredientele succesului. Deci aici avem familia și copiii, aici sunt prieteni și relații. Așa. Și aici avem sănătatea. Uite, pe parcursul unei zile, noi trebuie să reușim să atragem atenția la fiecare din aceste capitole, din aceste ingrediente. Deci noi trebuie să avem timp pentru carieră, da? 20% din ziua noastră. Să atragem atenția la bani,
ca să facem, să monetizăm, să fim atenți ca toate activitățile noastre să ne aducă nouă beneficii morale, tot poate, dar și beneficii bănești, așa, materiale. Familiei, să putem să acordăm atenție în timpul zilei, să reușim, să avem timp să reușim să atragem atenția familiei, copiilor, prietenilor, să mergem la un pahar de cafea, la un pahar de vin cu prietenii, pur și simplu așa, nu să facem afaceri, dar să bem o cafea, pur și simplu că o bem o cafea. Așa. Și să acordăm atenție sănătății noastre, să mergem la sport, să mâncăm sănătos, să mâncăm în liniște, așa, nu repede. Deci, uite, astea sunt, după părerea mea, eu mă împărtășesc cu voi de ceea ce am învățat eu pe parcursul vieții mele. Deci, acestea sunt ingredientele succesului, dragii mei. Și scrieți acolo, e adevărat, nu? Poate eu ceva nu înțeleg corect sau poate voi vedeți altfel rețeta succesului. Haideți să discutăm, fiindcă asta este foarte important. Pentru mine contează ca să discutăm în aceste videouri. Despre toate aceste capitole, dragii mei, pe parcursul următoarelor săptămâni, noi o să vorbim cu experții noștri. Și eu am să vă fac cunoștință cu oameni de la care eu am învățat foarte multe lucruri. Ce mai vreți voi să mai auziți? Dați acolo întrebări și noi o să încercăm cu experții noștri și eu personal din experiența mea, fiindcă să știți că experiența de viață este cel mai bun profesor, am să încerc să vă povestesc ce cred eu pe o temă sau pe alta. Și încă un lucru, dragii mei, pe care eu nu vreau să uit să vă-l spun, este un citat de Winston Churchill. El spunea că succesul este capacitatea omului de a trece de la un eșec la altul fără a-și pierde entuziasmul. Uite, să nu vă pierdeți entuziasmul și atunci o să reușiți. Sper că v-a plăcut acest video și dacă v-a plăcut, puneți acolo cum acum se zice, share, like și cu siguranță ne vedem săptămâna viitoare. La revedere!